azi încercăm să facem o, facem un flash pentru B6 diesel 2.0 cu liquid moly. E prima dată, prima dată cum fac asta. O să încercăm să-i fac o spălare de motor. O să folosim un ulei, un ulei pentru spălare mai, nu chiar așa de bun. Haideți să-l punem și vedem ce se întâmplă. Unde e? Ăla l-am pus, nu? Apoi o să-l pornim 9-10 minute, 7-8 minute, 10 minute. Sunt curios după asta. Continuăm cu uleiul. După spălare, o să schimbăm iarăși uleiul și filtrul. Deocamdată acum lăsăm filtrul vechi. Lei. E la motorul 2.0 diesel folosim 4 litri 4.900 maxim. Eu o să folosesc după flash un ulei, un Castrol 5W30 comandat în Germania. Majoritatea pieselor care le-am luat la mașina asta sunt comandate de pe Autoto din Germania. Și o să vedem rezultatul. Acum, ca să facem un pic de diferență între uleiul vechi, 11.000, cam 11.000 de kilometri. 11.000 de kilometri, da? Deci e super negru. Se vede, da? Iar în continuare o să fac aceeași chestie cu uleiul după flash, după spălare. Iar apoi după spălare, uleiul de limpezire. Da, acum să pornim. Să pornim. Să dau asta și vreau să se întâmplă și față. Acum. Deci am pus flash-ul, uleiul. Acum o lăsăm 10 minute să spele, să curețe. O să vedem ce fel de ulei o să iasă după spălarea asta. Bine, ce fel de ulei. Da. Ce rezultate, cum arată uleiul. Ce curăță. Să vă arăt să fac și din nou acest chestii cu ulei după curățare. Acum, după procesul ăsta de curățare, 9-10 minute, de la
Are lantii cu o flash-ul liquid oil. Acum să vedem cum arată. Acum vă spuneam înainte cum să vă arăt rezultatul după flash cu un ulei chiar foarte bun, un ulei normal. Deci flash mers 9-10 minute maxim la relanti și uleiul arată tot cam negru. Deci liquid moly dă rezultate, nu? Deci uleiul arată negru. A spălat, a curățat, curăță. Iar acum după asta, prima spălare, flash, o să mergem să punem uleiul, partea a doua de curățare. Partea a doua de curățare. Acum partea a doua de ulei, ulei curat, fără flash, ulei de filtru schimbat, ulei de filtru, filtru de ulei schimbat. Iar după asta o să mergem la drum cam 10, 15, 20 de minute, așa 10 minute, să din nou să curețe, iarăși după procesul ăsta, partea a doua de curățare, o să-l schimbăm din nou, iar atunci urmează partea finală de ulei. Ulei folosesc castor 5W30, filtru de ulei, MAN. Da, am pus și partea a doua de ulei, ieșim la drum cu ea 5-10 minute, apoi venim, dăm jos iarăși uleiul, vedem rezultatul și partea finală după.